clasa a doua. So, ayun, dito pala kami sa ibang school, no? Kay si Katyusha, isali siya sa contest. Yan, first time niyang sumali ng contest. Last month, sumali si Katyusha ng festival. Bali, last month, nakatanggap siya ng trophy at saka diploma. Sobrang nakaka-proud talaga to si Katyusha. So, kaya andito kami lahat para suportahan siya. Good luck, Katya. Yep. Da, chiar și scris ar fi mai bine să fie. Pentru că să vă mulțumim foarte. Ca să câștigăm timp, avem rugămintea să nu mai aplaudați cu fiecare piesă, doar la finalul meloziei. Noi invităm pe Katia Sofia Petre, clasa a doua de la Școala Populară de Artă Buzău. Cristina Costea va interpreta Mozart Aleluia și lui Scholar austrian Chiun se pregătește Gagiu Ana Maria. Urmează Ana Maria Gagiu, clasa a doua, Școala Populară de Artă, Părinte Cristofor, să-i lasă în vină. Natapos din. Tapos, tatawa lang? Oh, bravo Katyusha.
matalo man o manalo. Sabi ko kay Katyusha, okay lang. Ang importante is napakita niya yung talent niya ba. Yan yung pinaka-importante. Last year lang namin siya in-enroll. Tapos ngayon, sumasali na siya sa contest. Maraming salamat sa kanyang teacher. Ay ko. So yun guys, nandito na kami sa bahay. Dumaan pa kasi kami sa Kaufland para mag-grocery konti. Ayan. Yun lang naman guys, no? Maraming salamat po sa lahat ng suporta. God bless and we love you all. Sa mga tayo guys.